Urmă cu câteva vizite la un episod de Minecraft. Singur o să ne jucăm azi. Aici au camera Mihai și-o construit casa, am dat eu niște lemne aici. Nu înțeleg de ce lui place așa stilul. Nu știu, stil de grifer. El când era mai mic, el adora să facă griffing, eu la fel. Nu știu ce mi-a scos las eu casa lui în pace. Deci eu acum i-am dat toate lucrurile lui Călin, pentru că el nu se mai intre pe mine. I-am dat toate lucrurile lui Călin, adică tot patul i-am dat lui Mihai. Deci să coate că o să fie casa mea. Acum. Să meargă tot bine. Hai să pun la prăjit cap. Și da, nu înțeleg de ce a început să meargă și mai bine. Acum. Cred că pentru că discuție acum e mai liber. Pentru că tot părinții mei tot descărcau filme. Știți de ăștia. Și le pun flash și se uită la televizor și activitatea mea, filme acum mi-a dat voie ca să le șterg și merge destul de bine tot. Ce mouse? Scuzați dacă o să ne auziți tastatura sau mouse, că na, nu este microfon. Deci ăla chiar sensibil. Spune ce? Vreau să fac o fermă, dar nu știu dacă o să crească planti. Aici mi-a fost lene să prăjesc cabel. Și am acoperit așa cu cabel. Hai că o bag eu aici. Nu știu ce numai... Poate avem 4. What the hell? What? Aha, uitați-vă cât de tare acum arată. Escape dacă dau pe... sau dacă dau pe video settings. Fast, pur și simplu așa, dar dacă dau pe video settings. Fancy, uitați-vă cum arată acum. Nu știu tare. Ok. Înțeleg de ce așa faci. Asta. Ok. Crești pământul, dau să crească. Asta. Crească. Sper să crească. Hai să ne ducem, să spunem. Să facem... Nu vreau să nu știu idei cum să decorez eu. Hai să strângem niște frunze. Și în loc de crafting-ul ăsta o să fie... Nu știu tot vedeți voi. E foarte tare tot. Și să facem aici. Apropo, mi-am schimbat tastatura. Da, chiar, hai să spun așa. Tortul vine aici. Ține așa. Și pisica. Stați-o leacă. Devează că tot intră la mine în cameră. Pisica. Uite. Crafting. Hop. Trebuie știu. Scuzați dacă în episodul precedent când Mihai a vrut să ne arate ecran apă, nu înțeleg de ce nu mi-a venit în cap, apoi s-a oprit filmarea. Nu știu de ce. Așa s-a terminat.
Așa. Așa. Asta-și frunză. Haide cele de bărci. Fac mai multe cele. Face tăiem copacul. Așa. Spuneam. Sper că nu trebuie să răspund lemne. Că de la bărți sunt mai frumos. Așa. Stăm și așa. Acum... Așa. Care sunt ce bronză. Ok, ce bine. Mai multe lemn. Facem niște bărci. Așa. Mai tragem copac. Gata, mai vin și acum mai multe pauze. Deci. I-am venit. Gata. Ui, tot. Să continuăm cu Vă de tastatura nouă. Transport. Așa. Hai să punem aici tot așa. Aici ultimul. Mai strângem cu o bucățică de lemn. Uci. Gata. Decorațiile sunt gata. Gata. Așa. Ținem așa, să mergem așa prin colțuri. Gata. Grație de gata, hai să facem pe din afară. De fapt, hai să facem o fântână. Uite idee. Fântână, sper că asta nu se mă ocupe nimeni. Înțeleg de ce vedeți așa cum face particulele. Am ceva la particule. Nu ai zis aceeași. What? Nu am nicio problemă. Scurt, nu știu ce fac. Ok. Că așadar e mai bine. Nu, că e tot așa, what?
The settings. What? Если это послушаю. What? Не скоро, да, и минимал. Процент минус, да. Deci da, hai să facem o fântână. Crafting. De mână. Facem o lopată. Și aici o să fie fântână. Așa o să fie ca să în mijloc. Acum cobblestone. Ok, dar de fapt pot să fac pur și simplu asta. Șpat. Ok. Ok. Stai că așa în loc, așa cum scar. De fapt, eu nu știu chiar ce să fac. N-am idei. Haide, o să-mi trec eu. O să trec Minecraft-ul. Sparge odată! În sfârșit. Upsi? Scuzați-mă? Ok. Aici doar... Ceva subaquatic. Gata, gata, la video ei. Strâng cât de mult. Cât de mult cobblestone pot eu. Ultimina. Să-l cât de mult cobblestone eu pot. Ce mai văd ce fac. Până acum am nevoie pur și simplu de cobblestone. Vreau să fac așa un tunel sub apă. Acvatic. Apropo, am făcut aici un secret. Uitați-vă la arăt. Aici. Uitați-l. N-a pus nimeni ca să nu vadă nimeni. Aici e secretul. Pur și simplu intrați aici. Aici, nu știu, nu știu până ce aici ce să fac, las loc liber. Urcăm mâna pe sus. Așa. What? Ok, ne apucăm de treabă. De fapt, las 15 cobblestone, să fac așa un mai la început. What? Te-am spars, ok, stai. Oh, Doamne. Așa. Nu ne ajunge. Hai să facem chiar mâine aici. Am uitat că sunt. Este, nu mai sunt.
Stringing cobblestone. Stringing cobblestone. Așa. Completăm. Aici să scot cât de mult pot eu. Până ce... Hai. Stați să iau pe top de aici. Așa. Așa. Gata. Acum papa. Sugarcane, da. Eu cu sugarcane nu pot să fac așa ca să crească. De fapt... Serios. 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 Ok, hai să dormim, ca să mai fiu ploaie. Ok. Clic. Yay, gata. Numai ce am observat să aveți nevoie de mâncare. Dai-ne tot creeper-ul. Încă mi tot nu. Hai, porcu. Hai că ia voi erați aici cu mile. Chiar cu milioanele. Porcușor! Ok. Totuși încă n-am... Scuzați dacă eu fac asta, pur și simplu vreau să văd trecut și construit pur și simplu să pot să spun văd pur și simplu văd unde Bogdan și-a construit chestii ce what? Nici a construit-o, era pe aici. Aht! Era... și acolo am construit noi în coal mine, puneam să n-ai multe diamani. Cred că Mihai. Unii... Aici n-ai fost în dungeon. Păi oaie, mai multe ei. Unii aceea lui Bogdan. M-a teleportat, dar nu mi-am spune mă teleportația. Unii aceea lui Bogdan. What? Mai scot. Da, am să de aici bine. Hai. Punem așa. Voi fost vizionare și o să ne regăsim în următorul episod. Dacă vă plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe și să dați un comentariu. Ne revedem în următorul episod, nu pot să vorbesc. Hai, pa!